Un hacker este un expert în informatică, care se ocupă cu studiul în profunzime al programelor informatice, adesea folosind tehnici de inginerie inversă cu scopul de a obține cunoștințe care nu sunt accesibile publicului larg. Cei ce folosesc aceste cunoștințe în scopuri ilegale pentru a compromite securitatea sistemelor informatice sau a aplicațiilor sunt de fapt crackeri, însă în percepția publicului, formată de obicei de mass media, noțiunile de hacker și cracker adesea se confundă. Cu alte cuvinte, astăzi am să vă prezint top 10 cei mai buni hackeri din lume. Numărul 10. Duoul înșelător. În 2002, duoul înșelător, de fapt Benjamin Stark de 20 de ani și Robert Little de 18 ani, au fost responsabili pentru o serie de breaking-uri de profil înalt în rețelele de guvern, inclusiv Statele Unite ale Americii, Armata Marină, NASA și Departamentul de Apărare. Ca și mulți alți hackeri, ei au încercat pur și simplu să expună scăpările sistemului de securitate și să-i protejeze pe cetățeni. Cei doi hackeri au postat mesaje, au lăsat adrese de e-mail pe site-urile web stricate în încercarea de a ajunge în atenția guvernului. Și așa s-a și întâmplat. Little și Stark au pledat vinovați în 2005. Stark a fost condamnat la 2 ani de probațiune, Little a servit 4 luni de închisoare cu 3 ani de probațiune și ambii au fost obligați la plata a $10.000 pentru prejudiciul cauzat de ei. Numărul 9. Jonathan James. Pe lista de sisteme de computere care ați dori să fie foarte sigure, cu siguranță apare Departamentul de Apărare, ceea ce face ca intrarea lui Jonathan James în serverul acestei agenții să fie mult mai impresionantă. Lista lui James includea și NASA, de asemenea. Tânărul de doar 16 ani a folosit accesul obținut pentru a fura software-ul, nu pentru secrete de apărare, dar totuși James a intrat într-un teritoriu periculos, inclusiv al software-ului utilizat pentru a controla Stația Spațiului Internațional. Pentru crimele sale informatice, a servit în folosul comunității timp de 6 luni, fiind minor. De asemenea, și-a luat angajamentul de a renunța la utilizarea calculatorului. Numărul 8. Dimitri Galushkevich. Când întreaga Estonia a fost prinsă brusc de o pană de internet în mai 2007, au crezut că știau cine-i de vină, guvernul rus. În acel moment, cele două țări erau prinse într-o serie de revolte legate de eliminarea statului sovietic, însă lucrurile au devenit destul de serioase. Arma aleasă, internetul. Hackerii responsabili pentru teroarea cyber au apelat la supraîncărcarea serverelor din țară. Mașinile ATM nu funcționau, paginile de web nu se încărcau, sistemele de guvern au fost închise. A fost nevoie de săptămâni pentru oficialii estonieni să rezolve și să refacă totul și chiar mai mult pentru a găsi vinovatul. Dimitri Galushkevich, un tânăr de 20 de ani de origine rusă care locuia în Estonia. Lucra singur? Ei bine, nu se știe, dar pentru acest prăpăd, Galushkevich a fost amendat cu aproximativ $1.620. Numărul 7. Kevin Paulsin. Astăzi, Kelvin Paulsin este editor la revista Tech Savvy Wired, dar în anii 1980 a folosit și el tehnica telefonului. Paulsin a dobândit notorietate pentru o glumă inteligentă jucată la Los Angeles, postului de radio Kiss, în care și-a aranjat telefoanele să-i permită numai lui să câștige o excursie în Hawaii și un Porsche. Cunoscut sub numele de Dark Dante, Paulsin a luat în considerare mai multe ținte. Intrarea lui în baza de date a FBI-ului a dus la arestarea lui în 1991 la 5 ani de închisoare. De atunci el a devenit respectabil, retrăgându-se pe scaunul editorului și folosindu-și puterile sale pentru fapte bune, cum ar fi urmărirea infractorilor pe MySpace. Numărul 6. John Draper. Draper este considerat bunicul hackerilor. La începutul anilor 1970, el a fost regele spargerilor telefonice, la modul că se juca cu compania de telefonie. Întorcându-se în perioada pre-internet, pre-computer, sistemul telefonic era cel mai bun computer și Draper s-a descurcat foarte bine cu el. Marea descoperire a fost când el și un prieten și-au dat seama că fluierul unei jucării, uitat într-o cutie de cereale de mic dejun, emite aceeași frecvență ca tonurile utilizate de AT&T pentru a direcționa telefoanele. Draper și-a făcut acasă propriile dispozitive,
Cutii albastre care puteau să te conecteze la orice distanță și asta gratuit. Și unde l-au dus toate acestea? Ceva timp în închisoare, puțin timp în atenția cofondatorului Apple, care a dorit să lucreze cu acest sistem telefonic pentru el însuși. Draper a realizat unul din primele programe de prelucrare de text, Easy Writer, care acum este specializat în securitate. Numărul 5. Rafael Gray. Rafael Gray s-a numit el însuși sfânt. El consideră că nu a făcut decât să ajute comerțul site-urilor atunci când a intrat în bazele lor de date pentru a obține numerele cardurilor de credit și informațiile personale a 26.000 de clienți americani, britanici și canadieni în 2000. Tânărul de atunci, de doar 18 ani, susține că pur și simplu a încercat să atragă atenția celor de la sistemele de securitate online. Deci, dacă el ar fi vrut într-adevăr să ajute, atunci de ce a postat numerele de card online? Ei bine, asta e altă întrebare. Altă întrebare. Gray a fost condamnat în 2001 la 3 ani de tratament psihiatric. Numărul 4. Gary McKinnon. De origine scoțian, hackerul de bază a Londrei, McKinnon, nu a făcut toate lucrurile doar de distracție, ci pentru că a avut de parcurs o axă politică. McKinnon a intrat în computerele de la Departamentul Apărării, Armată, Marină, Air Force și NASA cândva în 2001 și 2002. Ce căuta el mai exact? Dovada existenței surselor de energie extraterestră. Asta nu e o glumă. McKinnon considera că guvernul Statelor Unite ale Americii le ascunde o tehnologie care ar putea rezolva criza de energie la nivel global. Acum, în procesul de furișare în aceste sisteme, ca și hacker autodidact, recunoaște că ar fi șters o mulțime de alte fișiere și poate că unele unități de pe hard disk, în încercarea de acoperire a urmelor lui. Nimic important, dar el insistă. Guvernul Statelor Unite ale Americii cere despăgubiri, susținând că au avut nevoie de $700.000 pentru a repara. De asemenea, ei au un fel de îndoială față de întreaga poveste cu OZN-urile și se întreabă dacă intențiile sale nu au fost mai pământești. Avocații lui Gary insistă că clientul lor, care suferă de sindromul Asperger, merită considerente speciale de sănătate mentală. Gary însuși a devenit o cauză celebră, fiind protestat de celebrități precum Sting, în cele din urmă fiind extradat. Numărul 3. Adrian Lamo. Este adevărat că uneori companiile angajează hacker pentru a testa punctele slabe ale sistemelor lor, dar nimeni nu l-a angajat pe Adrian Lamo. În 2002 și 2003, Lamo a avut mai multe ținte de profil înalt, doar pentru a le lovi. Atunci el le-a spus acestora ce a fost capabil să facă și cum a făcut-o. Ce drăguț din partea lui. Printre țintele lui a fost incluse Microsoft, Yahoo și New York Times, caz în care el și-a introdus informațiile de contact în baza lor de date. Cunoscut sub numele de hackerul fără locuință, Lamo a dormit în clădiri abandonate și a hackerit pe laptop la internetul cafenelelor și a bibliotecilor publice. S-a folosit de tehnica de acces prin proxy pentru a găsi o portiță de intrare, setare pe care corporațiile o utilizează pentru a se conecta la internet. Aceasta a dus la arestarea lui în 2003. Lamo a servit 2 ani de probă, iar acum lucrează ca jurnalist. Numărul 2. Kevin Mitnick. Kevin Mitnick a început prin a-și dori o călătorie gratis cu autobuzul. A venit drum lung de la hackerelile lui, tocmai în sistemul autobuzului metropolitan din Los Angeles și în proaspetele încercări de fraudă cu telefoane. Mitnick a ajuns să fie cel mai căutat hacker de calculatoare din țară, cunoscut în primul rând pentru loviturile date rețelei corporației de echipament digital pentru a le fura softurile. Acesta a fost primul lui obiectiv, dar Mitnick a mers mai departe, inclusiv la giganții în telefonie mobilă, Nokia și Motorola. Chiar și arestarea lui a fost notabilă, după ce a intrat în calculatorul unui expert japonez în protecția computerelor. Mitnick a fost urmărit de FBI în 1995. Acesta și-a ispășit cei 5 ani de pedeapsă, dar continuă să profite de pe urma fostului titlu, fiind consultant de securitate. Numărul 1. Robert Tipton Morris. Chiar dacă nu știi aproape nimic despre virusii de computer, probabil ai auzit de viermi. Asta pentru că știri despre acest tip de virus contagios abundă. Dați vina pe Robert Tipton Morris pentru tot. În 1988, în timp ce era absolvent la Universitatea Cornell, Morris a creat primul vierme și l-a eliberat pe internet. El a susținut că a fost doar un experiment, un test pentru a vedea cât de extins era pe atunci internetul.
Viermele s-a dovedit a fi mult mai mult decât un test. Se replica rapid, încetinind calculatoarele, până la punctul de non-funcționalitate și practic până la blocarea internetului. El a fost amendat și condamnat la 3 ani de muncă în folosul comunității. De atunci, el și-a luat doctoratul la Harvard și a făcut milioane de designuri de software. Astăzi, el este profesor în știința calculatoarelor. Nu-i rău deloc. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă da, nu uita de like, iar dacă ești nou pe canal, un subscribe m-ar ajuta foarte mult. Și evident, nu uita de share, ca să vadă și prietenii tăi la ce curiozități te uiți tu. Eu am fost Joker și vă mulțumesc pentru vizionare. Salt!